Meditația este un act de conștiință pentru a ne întoarce în prezent. De multe ori ne ocupăm mintea cu gândurile din trecut și nu ne bucurăm în prezent. În alte momente, viitorul cu acele gânduri ale viitorului ascund gândurile conștiinței prezente, ale conștiinței din prezent. Ceea ce putem să facem pentru a descoperi care este cursul și care este sensul experienței noastre este să revenim la prezent. Meditația funcționează exact așa, revenind la prezent, lăsând spiritul să fie cel care luminează emoția, relația noastră cu oamenii, cu mediul înconjurător. Pentru aceasta trebuie să ne oprim mintea, trebuie să ne oprim emoțiile, trebuie să ne oprim corpul. Vom folosi o tehnică foarte simplă care este la îndemâna oricui. Să ne căutăm o poziție confortabilă. Poziție confortabilă înseamnă că, chiar dacă ne abandonăm la o conștientizare profundă, corpul nu ne va distrage atenția. De aceea este indicat să luăm o poziție așezată, cu spatele drept, tălpile bine susținute, mâinile pe genunchi. În acest fel, corpul nostru va fi în echilibru perfect. Și în caz că ne relaxăm prea mult, nu ne va trezi din acea relaxare. Un alt mod este să ne întindem cu brațele întinse pe lângă corp. Și în acest fel, chiar dacă ne relaxăm, nu vom avea nicio distragere. Pentru a explica puțin mai mult ce este meditația și cum se oprește acest geniu nebun, care se numește gândire, vă voi povesti o poveste. Într-o zi, un bărbat mergea de-a lungul plajei. Dintr-o dată, în nisip, a văzut o lampă frumoasă cu ulei. A ridicat-o, a frecat-o și dintr-o dată a apărut un geniu. Și geniul i-a spus: îți voi acorda tot ce vrei, doar cu o singură condiție. Condiția este ca în momentul în care nu mai ai dorințe, te voi mânca. Omul acela i s-a părut foarte simplu, a acceptat și a început să-și pună dorințe una după alta. Dar la un moment dat, geniul devenise foarte priceput și îi lua foarte puțin timp să îndeplinească dorințele, așa că omul a început să se îngrijoreze. De aceea a mers la un mare înțelept ca să-i dea o soluție și a povestit înțeleptului de înțelegerea făcută cu geniul. Și apoi înțeleptul îi spune: este foarte ușor. Observi acel copac? Spune-i geniului să meargă sus și să rămână acolo până când îi ceri să vină să-ți ofere serviciul. Omul, foarte fericit, a cerut geniului să urce în acel copac și să coboare doar când va fi chemat. Morala acestei povești este că mintea noastră este ca și geniul. Are întotdeauna idei, ne provoacă mereu noi soluții, noi propuneri și dintr-o dată aceste idei noi și aceste propuneri, toate aceste gânduri, încep să ne mănânce și lucrăm pentru a ne rezolva gândurile și nu putem fi acolo unde suntem și nu ne putem bucura de ceea ce ne place. Trebuie să-l oprim, trebuie să-l trimitem în copac. Copacul este foarte simplu. În tradiția catolică este flacăra invocării.
Este utilizată de obicei sub forma unei fraze scurte și simplă, cum ar fi Domnul meu și Dumnezeul meu. Altă frază ar putea fi Inima sacră a lui Iisus, în tine am încredere. Repetând această frază sau ordonând minții noastre să repete fraza, mintea noastră se va concentra pe repetarea acestei fraze și așa nu ne va deranja. Se întâmplă de obicei că atunci când ne așezăm să medităm, începem să ne gândim la lucruri pe care le-am uitat. Apa, cheile, copilul, mașina, atât de multe lucruri, pentru că geniul a fost întotdeauna adevărat. Până când învățăm să îl oprim, atunci mintea noastră va funcționa pentru noi, nu noi vom funcționa pentru minte. Pe de altă parte, trebuie să ne calmăm emoțiile. Pentru a ne calma emoțiile, ne vom aminti de sunetul mării când ajunge pe plajă, care este ca o respirație, când inspirăm și atunci când expirăm. Atunci când o persoană vine confuză emoțional, de obicei ceea ce îi spunem este: oprește-te, respiră adânc și explică-mi ce ți se întâmplă. Respirația profundă are acea caracteristică care ne ajută să ne oprim emoțiile și acest lucru se realizează printr-o respirație profundă, fără a forța, inspirați, și fără a forța, expirați. Pe scurt, pentru a medita avem 3 acțiuni pe care trebuie să le facem. O poziție confortabilă a corpului nostru, invocația care ne oprește mintea și o respirație profundă. Vom combina cele 3. Prima este să găsești o poziție comodă cu mâinile bine sprijinite pe genunchi și partea următoare este să ne luăm o invocație, o împărțim în 2. De exemplu, prima parte ar fi Domnul meu și a doua parte ar fi și Dumnezeul meu. Și când vom lua aer, vom spune cu vocea minții Domnul meu și atunci când expirăm și Dumnezeul meu. În acest fel vom avea cele 3 instrumente pentru a medita, pentru a avea o relaxare profundă și ceea ce este foarte propice atunci când suntem obosiți, nu putem adormi că suntem încordați.